ce nu te gândești, mă? Au puțină fata ta, știi că vrea mângâierea ta. Viața mea să vădă toată lumea, fata mea, puterea mea, ea e alinarea mea, fata mea, ea e bucuria mea, mă. Mă iubesc cu fata mea, ea e bucuria, dulcea ca-i viața mea, s-audă toată lumea, dulcea ca-i viața mea, nu mi-a dat, am mâncat. Auzi? Nu mai am mâncat, da? Așa. Îl pui pahar de apă mai bine, simplu, apă. Ok. Mulți ani că-i viața mea, noi e bucuria mea, mă. Ea e fata mea mai mare, mă scapă de supărare. Cum mai spune băiatul meu, ala e regele meu, mă. Îl iubesc ca ochii mei, el e Dumnezeul meu. Haide, Mari, ia te ține de la nașul pe jumătate de milion. Pentru fata ta, viața ta și băieții tăi, Isaac și Julio. Și pentru fata lui Nașa a mea. Și pentru fata lui Nașa. Pentru Nașa lui Nașu. Și Nașul tău Nicu Chinezu. Pentru Nașa Junioara Monica, Nicu vocea mea. Și Nașul Junior, Gheorghi. Încă dată ștratele astea. Fata mea, fata mea, puterea mea. Și mă mâncăm, e mă stăm și mă știe până ce-mi mă și ador câteodată, plângând de mână, fată, Doamne, și mă mâncăm, e mă stăm
Ce mult sufăr pentru ea. Eu mi-aș da și viața. Fetița mea nu știe câte rele sunt pe mine. Ea e tot ce pentru toți cei care țin aproape de frăție. Cea mai frumoasă melodie lentă. Pentru cei care ține frăția pe primul loc acolo și nu dă la o parte niciodată. La mine acolo lumea nu înțelege bine ce sunt frății pentru mine. Da, nu. Pentru Călăraș, cu deosebit respect pentru Călăraș, fratele nostru. Lumea nu înțelege bine ce sunt frații pentru mine. Dar la cer până la pământ, toată averea mea ei sunt. Mama vrei ce vrei, dar lasă-i pe frații mei valii și cu ochii pe pământ să nu văd frații plângând. Ia-și la mea m-aș muri dacă frații mei n-ar fi. Pentru ce să mai trăiesc dacă frații mei iubesc? De asta viața și-aș muri dacă frații mei n-ar fi. Pentru ce să mai trăiesc dacă frații mei iubesc? Frumoase, să distrăm la minor acolo fondul. Nu am două vieți pe pământ ca să trăiesc. Da? Nu. Nu. Viene mai în față și apoi. Da. Ia-uzi! Nu am două vieți pe pământ ca să trăiesc. Am mâna, nu vreau pe nimeni să te deranjez. Mai bine ne trag în zubor asupra mea. Nu vreau să supăr, să te deranjez pe nimeni.
apoi. Care sunt prezenți aici? A venit pentru fratele nostru Cătălin. Tot respectul. Jumătate de milion. 1, 2, 3 și... Și din pădurile mari, mare fac și tu fac bani, mare fac și tot fac bani. Haideți! Sus. Și vine așa. Stop. Dar ea mai beau câteodată să țin câte 10 zile. Dacă ți să mor vreodată, vreau să mor cum e mai bine. Dar ea mai beau câteodată să țin câte 10 zile. Dacă ți să mor vreodată, vreau să mor cum e mai bine. Și acum s-o dar eu mai beau câteodată de la Cătălin, pentru Robert, Călăraș și pentru toți băieții prezenți și toată lumea să simtă bine. Dar eu mai beau câteodată și țin câte 10 zile. Dacă mi să mor vreodată, vreau să mor cum e mai bine. Aia mă dă câteodată și-o țin câte 10 zile. Dacă mi să mor vreodată, vreau să mor cum e mai bine. Din partea lui noastră pentru toți invitații 500. O să simtă bine fără niciun fel de diferență. Ca în familie, așa. Ca în familie? Ia uite. Pentru formația numărul 1 să știe. Ia uite. Dar eu mă beau câteodată și țin de 10 zile.
supărat și vine ale meu băiat. Te mănânc cu fata mea la România, ăsta nu-i viața mea. Sunt puțin supărat și vine ale meu băiat. Te mănânc cu fata mea, ăsta nu-i viața mea.